Hello and Merry Christmas! Sunt sărbătorile, așa că haideți să facem împreună astăzi la engleză ceva ușor de vacanță și m-am gândit la culori. Probabil că le știi aproape pe toate, hai să ne asigurăm că le și pronunți așa cum trebuie. White, alb, white, white, așa cum spunem The White House, casa albă, clădirea în care locuiește președintele Statelor Unite the White House, în Washington, yes, capitala Statelor Unite, white, white, the White House. Pink înseamnă roz, pink, pink, așa cum este și cântăreața, pink. Purple, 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 înseamnă curios, în engleză mov. Noi când spunem purpuriu, că ne duce cu gândul la purpuriu, cuvântul purple, parcă ne gândim la un, un lila mai închis uh, sângeriu. Deci, în engleză purple este mov, pur și simplu mov, purple purple, ca și cântecul lui Prince, dacă îl știi, purple rain, purple, red, roșu, red, așa cum zicem, de exemplu, red cross, crucea roșie, sau personajul de desen animate și din cărțile de povești, red riding hood, red riding hood, red înseamnă roșu, riding înseamnă călărie, de călărit, iar hood înseamnă glugă, prin urmare, riding hood ar fi glugă, pelerină, ceva de călărit, o haină pe care o porți atunci în călărești și care este roșie. Red riding hood, de aici vine denumirea personajului. Red riding hood, scufița roșie. Ar fi, de fapt, pelerina roșie. Ok. Orange, atenție cum pronunțăm, deschidem gura puțin spre A, nu O, nu zicem orange, zicem A, orange, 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 înseamnă și culoarea portocaliu și portocală, orange, orange. Yellow, yellow, yellow înseamnă galben, ca și în cântecul Yellow Submarine a, al formației Beatles. Acum, dacă știi tu cine ar fi fost ăștia de la Beatles, că au fost de mult, Yellow, yellow, ca în Yellow Submarine. Sau ca în celebra companie de taxiuri din New York, Yellow Cab. Cab înseamnă taxi, Putem spune și taxi în engleză și cab. Deci, Yellow Cab, faimoasa companie de taximetri din New York. Yellow, yellow. Green înseamnă verde. Green, green. Blue, albastru. Blue, blue, cu un L, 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 blue, blue. Ok. Move înseamnă mov, dar puțin mai deschis. Acum e o nuanță foarte mică între cele două. De obicei, un american întrebat va spune, îi arăți culoarea mov și el zice purple. Mov este mai rar folosit și este mai degrabă lila, un mov puțin mai deschis. Dar există și culoarea asta, mov. Purple, mov. Brown, brown. Atenție, iar la pronunție. Nu spunem brown, brown, maro, ci brown. Brown. Americanii de multe ori pronunță în loc de au, au. Și poate o să vedem asta într-o altă lecție. De exemplu, în loc de now, acum, ei zic now, now, right now, chiar acum. Sau dacă spun cuiva stai jos, zic americanește, sit down, down, down. Auzi? Down, sit down. Sau uh, town, oraș, downtown, înseamnă în centru, în centru orașului. Deci, pronunțăm brown, brown. Altă chestie interesantă legată de brown este că nu se traduce doar prin maro. Um, englezii folosesc uh, termenul brown și pentru a descrie părul sau ochii. De exemplu, ochi căprui spunem noi, iar ei zic brown eyes. Brown eyes. I have brown eyes. Eu am ochi căprui. Brown eyes. Sau pentru culoarea părului. I have brown hair. Am părul castaniu sau șaten închis. Brown. Deci înseamnă și maro, și castaniu, și pentru ochi căprui. Brown. Englezii sunt mult mai practici decât noi. Într-adevăr, um, limba română are o bogăție mai mare lingvistică, dar ei sunt puțin mai practici și folosesc un singur cuvânt pentru toate astea. Brown, maro sau șaten sau uh, căprui. Beige, beige, ușor de reținut pentru că seamănă mult cu limba română. Beige. Uh, vom vedea imediat că putem spune și light brown, maro deschis. Deci beige, până una alta, beige. Altă culoare ușor de spus pentru noi este grey. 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 Înseamnă gri, De exemplu, grey hair. Uh, păr. Um, grijonat. Ei spun păr gri. Cum spuneam, sunt foarte practici. Grey. Um, black. Black. Atenție la pronunție. Black. Negru. Black. Nu zicem black, black, ci black. Dacă se poate. Black and white. Negru și alb. Black. Ok. Ultimele două, hai să le vedem, sunt de fapt două metale. Silver înseamnă argint, silver, um, și e folosit și pentru culoare. De exemplu, I have a silver car, am o mașină argintie. Silver, silver. Iar gold, gold și atât, este um, aur, gold, uh, gold is expensive, de exemplu, aurul este scump, iar dacă spunem golden, îl transformăm într-o caracteristică, într-un adjectiv, adică aurit, din aur. Golden, golden. Ok, hai să le recapitulăm. White, alb. Pink, roz. Purple, mov. Red, roșu. Orange, portocaliu. Yellow, galben. Green, verde. Blue, albastru. Mauve, mauve, mauve deschis, lila. Brown, maro, sau pentru păr um, șaten sau castaniu, iar pentru ochi um, căprui. Beige, beige, grey, gri, black, negru, silver, argintiu și golden auriu, din aur. Pentru o mai mare bogăție de vocabular pentru a forma și alte culori intermediare, în engleză nu ai prea multe variante. Poți pune în față doar adjectivul light. Și dark, light înseamnă de fapt lumină și ca adjectiv, ca substantiv înseamnă lumină, iar ca adjectiv înseamnă deschis, luminos, cu multă lumină, adică deschis. Pentru a spune, de exemplu, bleu din român, adică albastru deschis, ei zic light blue, light. Dacă punem light în fața oricărei culori, obținem culoarea respectivă deschis. De exemplu, light beige, beige deschis, light blue, albastru deschis, light yellow, uh, galben deschis, light orange, portocaliu deschis. Um, de asemenea, putem folosi adjectivul dark, care înseamnă întunecat, închis, în fața unei culori, pentru a închide puțin. Dacă vrem să spunem bleu marin din română, adică albastru închis, în engleză zicem dark blue sau dark red, roșu închis. <coughs> în engleză nu vei întâlni cuvinte de genul stacojiu sau vernil, așa cum am dat aici exemple. Deci pui dark în fața acestor culori pentru a spune nu știu cum închis. Dark purple, mov închis. Dark pink, roz închis. Sau light, dacă vrem deschis. Light grey, gri deschis. O altă posibilitate de a forma cuvinte, pornind de la culori, este să adaugi la sfârșit terminația ish, pronunțată ish, whitish, reddish, yellowish, pentru a um, aproxima cumva culoarea, că nu e chiar chiar roșu, e așa roșcat, roșiatic, aproape roșu, când nu e ceva absolut red, roșu, și vrei să zici reddish, reddish yellowish, gălbui, gălbior, oarecum galben, greenish, green, greenish, sau blue, bluish, o să devină albăstrui, care bate în albastru, brownish, maroniu, oarecum cu, cu maro bl blackish, putem spune, negricios, am negru, spre negru. Ok? So, astea au fost culorile, chiar sunt foarte simple, asigură-te că le pronunți foarte frumos pe toate și dacă ai și manualul, fă și exercițiile de aici și verifici la sfârșit dacă ai răspuns corect. So. Happy holidays! Bye!